Și bine ați venit la o nouă serie Această serie se numește 100 zile pe Lovecraft 5. Situl este 20 de abonați pentru că la finalul acestei serii vreau să am 20 de abonați. Deci, și astăzi vom supraviețui 5 zile. Deci, sper să vă placă videoclipul și această serie. Sper să vă placă videoclipul și această serie. Ce vă plac și vă urez un video. Допустим, как фильм, ну, опа, как bucăți, как trebuie, compadre, doamnele mai. Da? Și făcusem și uneltele de piatră. Găsisem un nou bain pe care mă spunea fix lângă el și m-am băgat seama. Și ia uitați. Am uitat cum se cheamă bainul ăsta. Dar știu că e un bain. Este Minecraft 1.19. Este Minecraft 1.19. Da, mă duc în gândul meu, mă duc ca să caut mâncare. Și așa și pe puse. Trebuie ca să găsesc 3 oi. Trebuie ca să găsesc 3 oi pe care să fac un pat. Asta o să fie partea cea mai grea. Ca să fac un pat. Și o casă o să fie ușor. Na. E o casă. Și ca să fie mai... E o vacă. Și uite vacația. Și pe în gură. Până o să în gură. Și are în gură. Și ăla. Cred că e o bucată vip. Hai să căutăm niște mâncare. Trecuse și ziua. Am găsit niște banchini și un lup. Lupul, din păcate, nu pot să-l îmbunzesc. Nu pot să-l îmbunzesc pentru că încă n-am asta. Pare că eu sunt aici înconjurat de bainul acesta. Nu acesta este un bain. Nu pot să zic un bain bun. Bain. Este unul dintre cele mai greu bainuri. Găsești foarte rar și foarte, foarte greu în copac. În bainul ăsta. Și tot plecasem în căutare de oi. Ia uitați ce am găsit. Am noroc de bubui. Ia uitați ce am găsit. Ia uitați ce am găsit. Am găsit un copac la care este foarte, foarte rar de sub. De sub este un fel de peșteră pe care acolo este o grămadă mos. Ce noroc am. Ah, da, by the way, suntem în ziua 4. Nu găsesc sau ceva. Ia uite, vine ziua 5. Deci am să vine ziua 5 și noi nu avem oameni. Ia uitați și de asta nou. Este asta. Ia de băcat în și
Și am să fie și ziua 5. Și a venit și ziua 5-a. Mă merg că am supraviețuit. Am găsit niște oi pe aici în apropiere. Era un lup la care am dat mâncare. De la oi, carnea de oaie. Și a venit tot aici. Mi-a făcut o boartă în pământ. Și acolo am stat. Pentru că chiar vreau să-mi fac o casă. Fix lângă acel copac. Scrieți voi în comentarii cum se cheamă copacul ăla. Eu am uitat totul. Și cam asta a fost și videoclipul. Mulțumesc de vizionare. O să fie și partea a doua, adică 10 zile. O să mulțumesc de vizionare. Nu uitați, dați like, subscribe și să apăsați clopoțelul. Și eu sunt Edgar și v-am pupat. Pa, pa!